Așa, ia spune lui bunii, cum te cheamă? Dodona. Și mai cum? Dodona Pascal. Și câți ani ai? 2 ani. 2 ani, bravo. Și unde stai tu, mami? Unde stai tu? Pe ce stradă? Ai Tulescu. Titulescu. Pitulescu. În orașul? În București. În București și în țara? Țara. România. Și cine e președinte? Băsescu. Joana e președinte? Nu. Și ce ți-a dat bunii să faci mai înainte? Ciobă. Nu, mami, ciorba am păpat la prânz. Acum ce ai păpat? Da? Nu. Ce ți-a dat bunii să faci acum? Zeama. Zeamă de la? Ciobă. De la roșii, mami. De la noi. Și ce ai păpat? Zeamă și Cacaval. cașcaval și... Tutitule. Și ce? Tutilescu. Titulescu. Dar ce ai mai păpat? Spune, cremuști Cremuști. și roșii. Și roșii. Ia spune pijama. Pijama. A, cum ai spus bine, n-ai mai spus geamama. Ai făcut nani? Da. Cum îți spune ție bunii? Cu Cum îți spune bunii? tincuța. Nu. Cum îți spune ție bunii? Mi? Nu. Nu? Nu. Nu. Minune, da. Și când te piaptănă bunii, cum ești, mami? Superbă. Superbă e, da. Bravo. Se vezi pe Dodona. Unde să o vezi? Pe telefon. Pe telefon? Da. Dă-mi un pup. Așa. Pa!